Copilul suspinarea și trec zilele mele, apălitle pipălii eu, machine scântul și zi-n-joc, machine scântul și zi-n-joc. Totul plângă, suspirare, așa trec zilele mele. Pălile de pipălii eu, machine scântul și zi-n-joc, machine scântul și zi-n-joc. Dacă și muiești, am vrea să la gură. Asum că așa e. Mama, ce stol a venit să-mi bag pula în mâță. Mai și filmat, nu? Cred că da. Baga lui socru mare și a lui socru mic pentru toți invitații. Răsloare trandafir, Dă 40? 50? Orești sorte pe creci, măi, până la urmă trebuie să pleci. În răsloare trandafir, omul viață-i nu safir. Orești tristor pe petreci, măi, până la urmă trebuie să pleci. Da, mă? Să stai lumea la picioare, altă purgatoriu. Dar că se cheamă pământul, nu dacă se cheie foc. O să faci de viață, Da, mă, normal. Să nu uiți un singur lucru, omul ești muritor. Pentru vărul Ganeșu. Nu, nu. Nu, nu, bună și mă asculta, bă. Poate ce soare de Aha. Am mai umblat pe lume, din Gambru. Normal. Cine era șoferul? Ia. Copilotul, ia să vedem. Ia uite-l aici, ce mândru e el. Andrei, eu. Am dat seama peste ani, măi,